În acest videoclip o să vă spun și de ce am legat această sfoară de această ramură, dar totodată o să vă explic și cum voi face niște tăieri de corecție și de formare a acestui păr. Dar până atunci, motivul pentru care am legat această sfoară de vârful acestei ramuri este pentru că o voi lega de un țăruș și voi aplica o tehnică numită palisare, așa cum poate ați văzut în materialul anterior. Adică prin palisare, la specia semințoaselor, noi păcălim pomul, că aceasta nu este o ramură vegetativă care conduce la dezvoltarea coroanei în înălțime și în lățime. În schimb, păcălim pomul că ea este o ramură purtătoare de rod pe care trebuie să o garnisească cu elemente de rodire și de prerodire. Iar acest lucru se face prin aplicarea ei, prin aplecarea, prin torsionarea ei, luând-o din poziția de creștere verticală și ducând-o către o direcție orizontală pentru a păcăli pomul. Iar acest lucru îl puteți face la pomii tineri, în special până în primii 5-6 ani de viață, atunci când îi formați coroana, dar puteți să o aplicați și la pomii bătrâni. Astfel, dumneavoastră veți grăbi intrarea pe rodă a pomului, dar totodată veți forma și o formă simetrică, o coroană cât de cât dispusă simetric cu elemente de ax, elemente principale în jurul trunchiului pomului. Partea bună la aceste palisări este că putem stabili și nivelul la care lăsăm ramura. Adică dacă vrem să o lăsăm aici, vom lega la acest nivel. Dacă vrem să o ducem mai jos, vom trage de sfoară mult mai jos. Iar asta fac și eu în acest moment. În cazul de față, mi-e trebuie în această zonă și mă pot folosi chiar de țărușul anterior la care am aplicat aceste palisări unor ramure din etajul de jos. Iar acest lucru îl fac cu ajutorul acestei sfori pe care o voi tăia și pe care o voi lega de un țăruș pe care l-am bătut în prealabil în pământ în această zonă aici. Iar eu am lăsat această ramură exact unde am nevoie. Nu vă e frică că veți strangula vârful ramurii pentru că îți veți veni anul viitor și veți secționa din această zonă, iar rămânând în această poziție. La fel de bine trebuie să acționez și pe această parte, unde voi face la fel. Și în acest caz voi proceda la fel, voi lua această ramură și mă voi folosi tot de acel țăruș pentru că îmi este necesar exact în acea zonă. O voi lega de vârf cu ajutorul unei sfori. După care o voi apleca în funcție de cât am nevoie și o voi prinde de acest țăruș de aici. Astfel eu am creat o coroană simetrică, după care voi arăta imediat despre ce este vorba și vom trece la tăierile propriu-zise ale acestui pom. Gata, am terminat. Cam asta a fost prima acțiune pe care am făcut-o acestui pom, și anume palisarea. După cum vedeți, în ansamblu, ramurile acelea le-am aplecat, le-am torsionat, formând o coroană simetrică, pentru că dacă v-ați uita 3D, veți vedea că există un oarecare spațiu și oarecare diferență de orientare între acestea. Iar anul viitor vom veni și vom secționa din această parte, pentru că aici nu vom mai avea nevoie de acele sfori, iar ramura aplecată va rămâne exact cum este și se va garnisi cu rod, va umple de elemente de rodire și de prerodire pe toată această structură, exact cum este la cel de aici, căruia am aplicat anul trecut aceste tehnici și uitați, este plin de pere, vedeți? Ia uitați! Deci este încărcat cu rod, iar acestea au fost ramuri de care au fost palisate anul anterior. Și dacă am făcut în etajul de jos această palisare, acum vom conduce pomul pe un ax. Eu, cel puțin în cazul părului, recomand conducerea acestui pom pe ax, deoarece aceste ramuri de schelet să fie distribuite corect în jurul trunchiului, pentru că perele sunt foarte grele, ajung până la 200-300 de grame pe bucată. Iar în acest caz, așa cum avem aici aceste două ramuri care au fost palisate încă din primul an de viață, au dezvoltat deja rod, iar acest lucru
înseamnă o greutate, o încărcătură pe aceste ramuri. Fapt pentru care noi la păr trebuie să aducem rodul cât mai aproape de trunchi și să avem un ax care să susțină foarte bine aceste elemente pe care vom întâlni rodul. Și tocmai de aceea, așa cum poate ați văzut în materialul de anul trecut, aici, din cauza zidului care mi-a oprit lumina, nu s-a dezvoltat foarte bine și am făcut niște secțiuni de stimulare a creșterii unui ax. Și așa cum am bănuit, răspunsul pomului a fost crearea acestui ax de vigoare mai mică și a acestui ax de vigoare mai mare. Iar noi trebuie să venim acum să facem o corecție în acest sens. Iar în cazul de față, vom elimina în această zonă, aici, lăsând elementele acestea de semischelet și de schelet în extremități și vom conduce pe axul acesta ulterioarele creșteri. Asta o vom face cu ajutorul unei foarfeci horticule. Voi lăsa un oarecare cep în această zonă, chiar dacă îmi va da creștere anul acesta, anul viitor voi veni și le voi îndepărta, dar nu doresc să meargă uscăciunea spre zona de inserție a acestor două ramuri. Merg mai departe pe ax. Observ că aici tinde să mai plece încă o creștere, dar nu ne interesează pentru că vom crea etajul superior în această zonă, unde vedeți dumneavoastră aici. Și de aceea, aici elimin, lăsând un cep foarte mic, la fel pentru a nu afecta axul. În mod normal se taie la inel, dar în primii ani de viață, când conducem axul, lăsăm această diferență. Vedem următorul etaj care se formează, mergem pe înălțimea axului și vedem unde am tăiat data trecută. Aici am tăiat în partea stângă a filmării, aici a pornit în partea stângă a filmării, dar este opus acelei zone. Automat, dacă ne uităm din acest plan, da? Observați? Noi va trebui să tăiem pe partea opusă, undeva în această zonă, pentru a frânge oarecum acest ax. Iar eu aleg un mugure exterior, las o distanță de aproximativ 40-50 de centimetri, unde vin și fac o secțiune oarecum oblică, eliminând mare parte din ax. Această creștere care este din etajul 2 și este de vigoare mai mică, sunt obligat să o las pentru că dacă aș face secțiuni, aceasta mi-ar da un răspuns foarte puternic. În schimb, nu pot să las acea creștere care poate fi concurentă axului și sunt obligat în această situație să vin și să tai la un mugure exterior la jumătatea dintre distanța secțiunii, în speranța că voi avea o creștere în această zonă. Până aici totul este bine, nu mai trebuie să intervenim nicăieri, în schimb ne mai uităm pe cuprinsul pomului și vedem unde am putea avea eventuale conflicte, cum este în această zonă aici. Voi face o scurtare la această ramură în speranța că va genera o creștere în acea zonă. Aici, oricât de mult aș vrea să fac scurtări sau să umblu la aceste ramuri, nu fac nimic, le las așa până anul viitor să vedem care diferențiază și cum crește. Singurul lucru pe care îl vom mai face, voi mai veni și voi secționa în această zonă, eliminăm acest lăstar de aici pentru a nu crea concurență acestei ramuri de schelet și acela să se conducă. Urmând ca anul viitor să vin în această zonă și să intervin. Aici am pere, las să trag și ceva sevă către fruct. Aici am două concurente, o să scurtez una la un mugure exterior, vedem ce se întâmplă la anul. Și cam acesta este pomul nostru, părul corectat, pe care, dacă veți vedea anul trecut cum arăta, materialul trecut și îl veți găsi în ecranele de final acestui videoclip, o să vă uimiți de cum a ajuns el în acest moment. Și o să vedeți la anul ceva mult mai frumos decât o să credeți și toată această parte va fi garnisită cu roz. Așa că, dragilor, căutați pe cât posibil să aplicați tehnici corecte și care vă vin în ajutor, atât în formarea pomilor, cât și în grăbirea intrării pe roda acestora. La specia semințoaselor puteți să aplicați aceste tehnici. Despre pomii mai bătrâni o să discutăm cum putem aplica această tehnică în coronamentul lor prin alte metode care nu sunt atât de comode ca acestea, dar care dau
același randament. Așa că până data viitoare, la următorul videoclip, când vom vorbi despre alte ponturi pe care le putem aplica în grădina noastră, în curtea noastră, în casa noastră sau oriunde altundeva, eu vă doresc toate cele bune și vă sfătuiesc să vă apucați de treabă și să încercați să faceți singuri ceea ce ar trebui să chemați pe altcineva să facă, să le dați o grămadă de bani și să nu știți dacă stăpânesc foarte bine tehnicile de formare, de tăiere sau de creare a unor pomi pe care să aveți în grădina dumneavoastră mult timp de aici încolo. Iar până atunci, eu v-am pupat.